Atelierele de creație derulate de Teatrul Colibri se bucură de un real succes. Tot mai mulți craioveni doresc să își înscrie copiii la acțiunile cultural-educative derulate de instituția de cultură. La sesiunea primăvară-vară participă peste 130 de copii. În această săptămână au și demarat atelierele de creație timp de 8 săptămâni, adică până în iunie, pe 10 iunie, când vom avea tot pe scena Teatrului Colibri prezentarea atelierelor. 131 de copii sunt înscriși și participă la aceste ateliere. Noi abia așteptam să îi auzim din nou râzând și tropăind prin teatru fără copii, totuși teatru este destul de pustiu și ne bucurăm că sunt în număr din ce în ce mai mare și că sunt părinți care realizează cât de importantă este educația culturală pe care o facem în afara spectacolelor. Într-un fel, noi ne educăm publicul și toți copiii care trec prin aceste ateliere devin spectatori mai buni și, să zicem, micuți cetățeni culturali, nu numai pentru Teatrul Colibri, ci pentru tot ce înseamnă formă de artă și de cultură în Craiova, în primul rând. Există o perioadă de înscrieri care s-a terminat de mult, o perioadă de plată care și ea s-a încheiat de foarte multă vreme. Au fost persoane care nu și-au achitat locurile la atelier și atunci au pierdut locurile, pentru că scopul nostru nu este să adunăm cât mai mulți, ci scopul nostru este să lucrăm cu oameni care se și implică și care sunt responsabilizați atât de program cât și de costul atelierului. Înscrierile s-au derulat în perioada 26-29 martie, iar prețul pentru participarea la un atelier costă 150 de lei.